10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gift Premium, parte componentă a economiei solidar colaborative și cea mai generoasă comunitate online de cadouri financiare. Ce este VIP este altceva. Înscrierea. Inviți 3 persoane care să ți se alăture. Primești de la fiecare invitat câte un cadou specific mesei și un comision de invitație. Ce faci cu cadourile? De regulă, un cadou este pentru tine, iar 2 cadouri sunt pentru masa superioară. La prima masă, ți-ai recuperat banii cu care te-ai înscris și ești pe profit. Banii îți intră automat în portofel, când cele 3 poziții de dăruitor sunt ocupate. Cei 3 invitați te urmează la fiecare masă. Dacă ai mai mult de 3 invitați direct, începând cu cel de-al 4-lea, sistemul îl poziționează pe prima poziție liberă din adâncime, de sus în jos, de la stânga la dreapta. Prin multiplicarea contului tău inițial, ți se asigură un ciclu perpetu al beneficiilor. Suntem cea mai generoasă comunitate de cadouri din lume. Alăturați-vă acestei comunități în călătoria pe care o facem pe drumul abundenței și prosperității. Mijlocul de transport funcționează doar pe pilot automat. Clarifică-ți toate aspectele referitoare la Gift Premium. Club VIP Gift Premium, VIP Connection by Gift Premium, cu persoana care v-a invitat și participați la toate sumurile de prezentare și pregătire pe care le organizăm.